Da, deci, hei, salutare lume, eu sunt Joke și bine ați venit la primul episod din Minecraft în care voi face un let's play și aceasta va fi seria principală de pe acest canal și va avea foarte multe episoade și chestii de astea multe. Deci, poate par eu că vorbesc așa timid, doar că sunt la început și da, sper să vă placă sper să vă placă ce fac eu acum și să mă susțineți în continuare. Da, deci, să începem o lume nouă. Ce nume să dăm asta, o șterg, era de plictiseală și dăm Quit New World. Și o să băgăm aici, Let's Play. Și More World Options, am găsit eu un seed care să-l băgăm și acesta va fi. O să vi-l las și în descriere. Deci, 2, 3, 6, 2, 1, 2, 7, 2, 8, 1, 2, 4, 7, 7, 4, 1, 1, 9, 9. Da, deci acesta este seed-ul, down și Quit New World. Deci n-am băgat niciun bonus chest și nici opțiune cu coduri, așa că așteptăm să se genereze lumea. Și în caz de auziți un băzeit pe fundal este de la unitatea mea, nu știu, când o să strâng niște bani o să cumpăr un calculator nou și atunci o să mai un calculator nou cu o unitate mai silențioasă, așa. Și da, am Windows-ul ăsta XP care nu captează deloc sunetele în care Frapsul nu captează deloc sunetele care le face Windows-ul. Și da, deci ăsta este seed-ul. Am puțin lag de început de lume. Uite, avem. Deci am ales bun acest seed. Așa, deci prima dată cum începem? Începem să culegem niște lemn. Da. Big fail. Fac așa, am cules prin copac. Uite, avem și un sapling. Lol. În fine, hai și tu. Și o să iau puțină piatră să vedem și după dacă găsim fier o să luăm și lăna de la oi, dacă nu facem doar o sabie simplă de piatră și ucidem oile. În fine, nu cred că o să găsim nu cred că pe aici o să găsim ceva fier, dar merită să căutăm. Da, lagul ăsta de început de lume sau, nu știu, la Minecraft, dar o să ne obișnuim cu el, adică cel puțin eu. Nu ce caută copacul ăsta? Lag, da. Mai bine luăm. Așa, și apropo, dacă vă întrebați cu ce texture pack joc, păi, joc cu Faithful, texture pack 32 pe 32 sau 32 ori 32, nu știu cum decideți voi. Da, o să vă las și linkul de download. Vai, și n-am torțe. Dar văd că am găsit aici iron. Deci, ia să încerc să fac eu rapid un crafting table. Bom. Shift 1. Și să văd câteva comenzi. Deci, uitați. Dacă vrem să punem, nu știu, un item, băgăm aici. Nu mai băgăm shift click, băgăm shift 1, nu dăm click pe item, ținem mouse-ul pe el, shift 1,
Shift, să zicem 5. Vedeți? Da, să adunăm tot lemnul de aici. Nu, deci Shift 1. Tu vii aici. Așa, facem rapid o pickaxe. Așa, da. În fine, din crafting table cred că pot să-l așa. Da, pot. Așa, și tu, cred că am cules bucățile alea de fier, nu bucăți de fier, cobblestone. Așa că nu vom mai avea nevoie de pickaxe-ul ăsta. Deci putem să îl aruncăm. Nu știu, așa un cap cam aici. Fuck. Big fail. Nu știu, mă duc aici. Bom. Dirt. Așa. Shift 3. Acum. 2 și 2. Perfect. Eu măcar pot să văd un pic fierul aici. Avem doar 2 bucăți. Nu, mai avem încă 2 pe aici. Da. Și hai să mai culegem încă 2 de astea și facem un furnace. Așa. Și văd că o să avem acum patul asigurat. Nu cred că o să mai folosesc. Nu cred că o să folosesc comenzile astea. O să am nevoie de 2 bucăți de lemn. Și când se mai fac astea, ia să mai culeg eu puțină piatră. Da. Nu prea mă pricep eu în editat, dar măcar o să mă studiez să bag și o melodie de fundal ca să nu fie chiar atât de plictisitor. Și de astea chestii plictisitoare. Bun, s-a făcut. Shears. O să am nevoie să iau ăsta. De ce n-am făcut un topor? În fine. Oaie, uită-te. Câte bucăți mi-ai dat? Una. Nu e nimic. Să vedem. Fuck. Mi-ai dat una, ia să vedem dacă tu dai mai multe. Big fail. Fuck. 2. Mi-a dat 3. Din prima. Ce tare. În fine, deci cred că am luat. Da. Acolo voiam să mă duc. Când am văzut seed-ul ăsta. Nu știu, m-am gândit și eu să-ți iau luna. Și mai trebuie să culeg mai mult lemn. Cred că ăsta o să-l păstrez. Fierul. Și ia să pun eu un crafting table aici. Mai fac încă 8 bețe. Și să fac un topor. Așa. Cum să sortăm astea, Doamne? Nici eu nu știu. Gata. Cred că am sortat pentru un moment dat. Da, mi s-au resetat achievement-urile, grozav. Nici nu știu cât timp s-a dus. Cât timp am filmat. Și hai rapid. Până nu mă apucă noaptea. Așa, și tu mai am nevoie de câteva bucăți și după plec să văd ce este cu muntele ăla sau ce-o fi. Să defrișez puțin pe aici. Lag. În fine.
Bun, bun, bun. Bun, și tu, și tu, și tu, și tu. Cred că atât e destul lemn. Da, destul lemn pentru o casă. Nu știu de ce am acum... Nu știu de ce am tocmai acum lag. Fac. Nu știu de ce, dar cred că o să rezolv problema. Avem aici așa asta și să ne mai facem o lopată. Lopată, da. Esențială lopata. Tu aici. Te luăm și pe tine. Și unde este muntele ăla? Stai că mi se pare că l-am ratat. Nu știu ce mă gândesc. Mă gândesc să iau toate florile astea. Și oare când o să fac casa, o să decorez casa cu flori. Nu știu. Lagul ăsta. 9 flori. În fine. Bun, pe unde era? Este pe aici, da. Cred că o să-mi fac casa pe asta. Nu știu, aproape de pădure. Văd că avem și oi, dar... avem și găini. Deci le putem înmulți, facem o fermă. Sau măcar facem o fermă de uit, da. Ca să avem ceva de mâncare. Chiar găsim. Noi semințe pe aici, nu? Da, am găsit o sămânță. Nu știu, cred că ferma o să o fac off camera. Da, ferma o să o fac off camera. Și semințele o să le adun off camera. Sau nu, cred că o să o fac în timp ce filmez, nu știu. Mamă, ce-mi place să fiu la altitudine mare. Sau atitudine, sau nu știu. Cum să fii pronunțând. Și uite, ce epic este răsăritul, apusul. Deci cred că aici o să-mi fac casa. Pe asta. Pe muntele ăsta. Vine și noaptea. Vai, nu știu ce să facem. Vine noaptea prea rapid, dar cred că nu o să se întâmple nimic dacă ne apucăm de pe acum să dormim. După ce fac platforma asta, nu știu când. Da, chiar. Hai să pun crafting table aici. Bum. Și tu. Așa. Nu, sau cred că cam asta a fost pentru ziua de azi. Sper că v-a plăcut episodul și o să revin cu episodul numărul 2 în curând. Pe data viitoare.